Doamne ajută! Doamne ajută! Am venit pentru sirop. Hai să facem ceva dulce, că tot se apropie vara. Părinte Luca, am spus că am venit pentru siropul cel bun și sănătos. Despre ce este vorba? Este vorba despre siropul de mentă, care este foarte folositor. Siropul de mentă ajută la digestie, în timpul balonărilor la stomac, ajută și la răceli, la diferite forme de gripă, infecții, se poate inhala aburii de la ceaiul atunci de mentă când este fierbinte și desfundă nasul. De asemenea, un lucru foarte important, care poate nu știu mulți oameni, siropul de mentă este recomandat chiar și de oncologi în timpul tratamentului cu citostatice pentru bolnavi care sunt de cancer, bolnavi de cancer. Tratamentul cu citostatice, știm că acolo atunci, în timpul chimioterapiei, apar acele stări neplăcute de grețuri și vărsături. Și dacă consumăm acest sirop de mentă, elimină, să zic așa, diminuează într-o oarecare măsură efectele acestea secundare, care sunt episoade neplăcute ale stărilor de gripă și vărsături. Ce ați pus în borcan? O să facem un sirop la rece. Vom pune plantele tocate, să nu insistați să tocați foarte mărunt, peste care turnăm miere. Miere de albine, de orice tip, până umplem borcanul. Astfel o să păstrăm toate elementele lui benefice și terapeutice nealterate. Pentru că siropul de mentă tradițional, rețeta clasică, știm cu toții, se face la cald. Adică adăugăm zahăr și macerat, infuzie din plante de mentă și se fierb. O să punem un strat de mentă și un strat de miere. Aceasta este tehnica cea mai sigură pentru a proteja vitaminele și toți nutrienții mentei. Știți că rețeta clasică se face cu fiertul siropului, menta se fierbe împreună cu zahărul între 6 și 8 ore. Păi vă spun că nu mai rămâne nimic din acel sirop, îl bem pur și simplu așa ca pe un aliment. Noi încercăm acum să facem o rețetă 100% naturală și care să aibă nealterate în ea toate proprietățile benefice. O să facem acest macerat care o să lăsăm o lună de zile. O lună de zile lăsați la întuneric, chiar și mai mult. Mai agităm borcanul din când în când, după care o să îl strecurăm, îl filtrăm bine și îl punem în sticle. Cu acest sirop de mentă putem să ne bucurăm toată vara, bem împreună cu familia, cu copiii. E bine să învățați copiii să folosească siropuri naturale și nu dintre acestea de sinteză sau cu coloranți și cu aditivi și cu care fac foarte rău organismului. Cine bea sucuri dintre acestea din comerț, o să-i se îngroașe sângele. Avem aici un părinte care, ca un copil fiind, consuma foarte multe sucuri și, să zic așa, și un bidon, 2 pe zi chiar. Și ce credeți? Bineînțeles, a făcut diabet și a făcut și colesterol, i s-a îngrășat sângele și doctorii au spus să nu mai consume zahăr. Acesta este cel mai important tratament în diabet, să nu mai consumi zahăr. Deci nu trebuie ajuns acolo, trebuie copiilor să le spunem, să le explicăm ce este sănătos. Și noi să-i ajutăm făcându-le un sirop alternativ natural, de care să și bucure de gust, dar să se și trateze în același timp, pentru că menta ajută mult la memorie. Ea stimulează circulația sângelui la nivel cerebral și astfel copiii dumneavoastră, dar și voi o să aveți o minte ageră mereu și o memorie proaspătă. Deci previne Alzheimerul, pierderile de memorie. Nu mai spun despre sistemul digestiv. Menta este
planta și prietena stomacului. Când aveți o tulburare gastrică, o infecție toxică alimentară, și la copii au colici, dureri de burtă, vărsături, imediat faceți o limonadă din puțin sirop de mentă cu apă plată sau apă minerală și imediat o să vă reveniți pe loc. Mai puneți și un pic de lămâie, să-l aveți în casă și când vine cineva pe la dumneavoastră să îl uimiți cu un sirop de mentă sau cu un ceai. Știți că înainte, pe vremuri, mergeai în vizită, te serveau cu un ceai de mentă. De atunci și din vechi timpuri, menta este simbolul ospitalității. Adică nu aveai cu ce să primești un oaspete mai bine decât cu un sirop de mentă. Cu un ceai de mentă. Se poate face și vin de mentă, se poate face și ulei esențial. Foarte multe cosmetice din ziua de astăzi folosesc uleiul esențial de mentă pentru că este foarte bun pentru piele, pentru dantură și multe alte beneficii. Părintele aici pune mierea în straturi, un strat de frunze, un strat de miere. Amestecați bine să pătrundă, să nu rămână spații libere și lăsăm o lună de zile, o lună și ceva. Noi aici avem deja un sirop pus din timp. Acesta a stat, l-a macerat destul. Și îl filtrați foarte ușor, îl lăsați, aveți răbdare cu el până când se scurge complet. Deci să nu vă fie frică că se fermentează, deși conține suc de... o să-și lase zeamă menta, nu fermentează, numai să nu-l țineți chiar în bătaia soarelui sau lângă sobă, lângă calorifer, dar nici la frigider, pentru că mierea se va zaharisi, acesta fiind un proces natural al mierii. Îl lăsați pur și simplu pe masă în bucătărie, la temperatura camerei, nu la frigider, și ține și 2-3 ani de zile, nu există nicio problemă cu el. Peste tot ce rămâne, toate resturile din plante îmbibate aici cu miere, o să turnați la sfârșit, puteți să turnați niște apă fiartă și faceți un ceai grozav. Este păcat să aruncați resturile de plante îmbibate în miere care rămân. Siropul de mentă făcut cu zahăr nu va ajuta la nimic. Îl faceți de pomană și pierdeți și timpul. Învățați să faceți un sirop natural 100% cu ajutorul mierii. Cum credeți că făceau cei din vechime acum 100, acum 300, acum 1000 de ani? Cu zahăr? Nu, cu miere se făcea. Și după principiul acesta puteți să folosiți și alte plante. Roiniță, soc, cimbrișor, sunătoare, muguri de brad, flori de păpădie. Puteți să-și amestecați, dar dintre toate, regina este menta. Pentru că dintr-o dată când bei mentă, imediat starea ta de spirit se schimbă într-una de veselie, pentru că menta imediat face contact cu creierul. Mirosul acesta de mentă imediat acționează asupra creierului și te calmezi. Te calmezi, te liniștești, te bucuri. Este un sirop indicat pentru persoane nervoase și pentru copii agitați. Dintr-o dată, deci, este ca o mângâiere acest sirop de mentă, o mângâiere asupra organismului. Astfel facem siropul de mentă, acoperiți frunzele de mentă cu miere, le lăsați la macerat. După 2 săptămâni deja observați cum frunzele se strâng, se micșorează. O să-l tragem în sticluțe mai mici, ca să ne fie mai ușor.
Acum este frig afară, noi am făcut, e cam răcoare, dar dumneavoastră când o să faceți acasă și siropul o să stea la temperatura camerei, la căldură, o să vedeți că va fi foarte fluid. El, fiind pe bază de miere, are mereu tendința la rece să se întărească. Și acesta, dacă o să lăsați puțin la cald, o să vedeți ce fluid se face. Puneți cam un deget de sirop și restul apă plată sau apă minerală. Este mult mai gustos cu apă minerală pentru că o să dea așa o energie mai accentuată siropului. De siropul natural de mentă, sunteți siguri de el că este natural dacă îl faceți dumneavoastră. Dacă îl luați din magazin, nu știu cât de natural mai este și oricât veți căuta, nu o să găsiți sirop de mentă cu miere. Nu există așa ceva. Nici la farmacie nu există sau la Plafar. Și o să mai punem, deci punem apă și o să mai punem și puțin suc de lămâie ca să iasă o limonadă perfectă. Și lămâia, vă dați seama, vine și taie puțin greața pentru că este ușor dulce. Se poate consuma și fără apă, deci luați direct cu lingurița și înghițiți. Dar este mult mai plăcut să-l consumăm sub formă de limonadă. Acum că vine vara, este o adevărată plăcere să facem o limonadă răcoritoare. Păi, haideți să vedem ce a ieșit. Veniți și dumneavoastră să prindem o leacă de energie și să dăm și o notă siropului nostru. Ia. Ce-ți mai trebuie suc din comerț când ai asemenea minunăție aici? Numai bine, Doamne și sănătate! Mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești